Bună, eu sunt Julia, dânsa este Kira, prințesa casei și astăzi vrem să vă spunem de ce produsele de la Petsen sunt foarte tari. Acest pet feeder a apărut în viața noastră exact în momentul în care Kira ne trezea dimineața la 5 pentru că era foame. Bineînțeles că nu știu dacă nimeream gramajele corecte, tocmai de aceea acum am aplicație, am gramajul corect. Așa că acum pet feederul de la Petsen are grijă de silueta Kirei, dar și de oboseala mea, să nu mai existe. În plus, mai este un produs pe care îl iubim nespus, mai mult Kira, pentru că are parte de apă proaspătă. Ea nu mă bea apă așa de oriunde, ea trebuie să bea apă proaspătă de izvor. Exact asta ne dă și această fântână de la Petsen. Zici că beau și eu din ea, așa am zis cu drag. Că dacă și voi aveți probleme cu prietenii voștri blănoși care vă trezesc dimineața sau cer mâncare în continuu, exact așa cum nu ar trebui să se întâmple, puteți să vă bazați pe Petsen. Știe el exact câtă mâncare să dea, la ce ore și totul este setat de voi. Gata? A fost bună mâncarea? Bine, gata, pa! Hei, ce mă bucur că ai stat la filmare!